Bine ați venit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim din nou împreună, de data aceasta la o lectură atemporală, fără limită de timp. O lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Trebuie să vă aduc aminte că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Dar, desigur, înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor voastre de apreciere și fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Cei care vă aflați pentru prima dată aici pe canal, vă urez încă o dată bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, haideți să vedem vânturile destinului sau vântul destinului. Spune așa: mișcându-te cu acest vânt, poți găsi mari posibilități. Dragii mei dragi, se pare că următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură apare vântul schimbării, apar niște schimbări care să vă aducă vouă niște posibilități imense, niște șanse atât de bune. Vom vedea despre ce este vorba când vom deschide cărțile de tarot, dar este de fapt, nu știu de ce, dar o văd ca pe o dorință, ca și cum într-o ceață, după o perioadă în care poate mulți dintre voi nu întrezăreau vreo schimbare pozitivă în viața lor, în sfârșit ceva începe să se miște, în sfârșit ceva începe să se schimbe în viața voastră, nu este întâmplător, este oarecum, să spunem așa, predestinat și voi trebuie să vă mișcați cu acest vânt al schimbării. Acum, haideți să vedem și pe ce plan sau în ce fel se manifestă acest vânt al schimbării, ce este important de știut pentru dragii mei din Scorpion în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. Ce este important de știut pentru dragii mei din Scorpion? Să vedem. Un 6 de bâte, soarele, împăratul, 9 de spade, un 10 de spade și un 4 de cupe. Dragii mei, într-adevăr vine un vânt al schimbării, în mare parte pentru că avem două arcane majore foarte energice, foarte de foc, foarte masculine, cu foarte multă acțiune. E adevărat că și mental se vor întâmpla lucruri, dar haideți să le clarificăm un pic. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Scorpion, 6 de bâte. Clarificăm 6 de bâte, te rog. Nu. Clarificăm 6 de bâte. Clarificăm soarele. Să știți că la voi lucrurile sunt mai mult mentale, starea voastră de spirit. Prea multe, mai încercăm, clarificăm împăratul, da.
stare mentală, o stare generală la care voi trebuie să adaptați domeniul. Voi îl adaptați această lectură la situația voastră. Nu este, să spunem, neapărat despre bani sau neapărat despre muncă sau dragoste. Este o stare generală, de fapt. Și clarificăm 4 de cupe, te rog. Am fost atât de absorbită încât am uitat să pun elementul surpriză, care era cartea următoare, cu scuzele de rigoare. Clarificăm elementul surpriză. Clarificăm elementul surpriză. De 2 ori va apare soarele, să știți. De 2 ori. Haideți să vedem. Să dezbatem un pic. Dragilor, se pare că voi vreți să nu vă lăsați, vreți să mergeți, să câștigați ceva, să realizați ceva, indiferent pe ce plan al vieții vă interesează în acest moment pe voi. De ce? Pentru că ați fost prea răniți, ați fost prea, cum să spun eu, prea dezamăgiți, ați aflat tot felul de adevăruri foarte dure, ați trăit o perioadă poate într-o anumită suferință, fie emoțională, fie provocată, ați avut parte de niște evenimente atât de provocatoare, poate de cuvinte foarte dure din partea unor persoane. Cumva, eu aș spune că nu vorbim doar despre suferință, ci vorbim despre niște lecții foarte dure, niște adevăruri care vi s-au confirmat și pe care voi vi le-ați asimilat, le-ați învățat, v-ați învățat lecția și vreți să mergeți mai departe, dar nu oricum. Vreți să mergeți pe o poziție de putere, vreți să reușiți. E ca și cum, și este tipic până la urmă pentru scorpion, sau cel puțin pentru majoritatea scorpionilor, dar ca și caracteristică importantă a acestei zodii este faptul că scorpionii de-a lungul vieții trec prin tot felul de situații foarte provocatoare. Acum depinde de fiecare dintre voi care și-a însușit aceste lecții, cum le-a asimilat și cum a învățat lecțiile respective în așa fel încât de-a lungul vieții să nu repete aceleași greșeli. Aici depinde de fiecare în parte. Tocmai de aceea, la voi tema dominantă este aceea de a câștiga, aceea de a realiza ceva, de a obține o victorie, de a obține un succes, de a vă fi recunoscută valoarea voastră. Ce a influențat toate aceste lucruri și mai mult? Un cavaler de spade. Voi clar vreți să vă recăpătați optimismul, clar vreți un succes. De ce? Pentru că a existat aici o energie, posibil de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, care v-a cam provocat. V-a cam provocat și poate v-a adus și anumite consecințe nu tocmai bune, ca să spunem așa. Poate v-a promis marea cu sarea și de fapt nu s-a întâmplat așa. Cineva foarte impulsiv, cineva care a trecut prin viața voastră și care și-a pus amprenta, ca să spunem, v-a ambiționat și mai mult și e ca și cum vreau să-i demonstrez acestei persoane că eu pot merge. Important este că voi nu v-ați pierdut optimismul, pozitivitatea, indiferent cât de greu a fost. Ați vrut să mergeți înainte și asta cred eu că este cauza principală, chiar dacă ați fost răniți. Aceasta este cauza principală pentru care voi chiar vreți să reușiți sau poate nu v-ați pierdut credința că vor veni și vremuri bune. Va veni soare și pe strada voastră.
În următoarea perioadă să știți că lucrurile vor evolua ori alături de o energie cu autoritate, zodia Berbec posibil, sau într-o călătorie. Cert este că există aici o energie de foc, în cazul de față Berbec, care cumva vă ajută să vă stabilizați și să lăsați în urmă toate aceste gânduri negre, toate aceste stări negative. Șasele de spade este, cum să spun eu, o depășire, o vindecare, un progres, o schimbare pozitivă. Este, ca să spunem așa, este cartea în care se trece peste anumite dificultăți care apar după poate un conflict, după o tensiune, începe în sfârșit să vină calmitatea. Așa cum am mai spus, putem vorbi de o călătorie mentală sau o călătorie la modul fizic, dar impulsionată, împinsă, ca să spunem așa, de cineva care reprezintă pentru voi o anumită autoritate, poate să fie un tată, un bunic, un soț, nu știu. În general vorbim de energii masculine, dar cum este o lectură generală, puteți adapta, dar este cineva care are o gândire matură, sau poate voi, dacă aveți vreun ascendent în Berbec, vă dați seama că trebuie să fiți mai organizați, vă dați seama că trebuie să preluați conducerea situației, să stabiliți anumiți termeni foarte clar peste care să nu se mai treacă, să vă planificați, să prioritizați ce pași trebuie să faceți și cu toată această organizare să treceți peste această situație. Asta îmi apare ca și evoluție în următoarea perioadă. Acum, ce nu exprimați voi clar, dragii de voi, este de asemenea la fel de obișnuit la această zodie ca voi toate frământările voastre interioare, toate dorințele voastre cele mai profunde să le țineți în interiorul vostru, să vă macine, să nu le scoateți la suprafață. Există clar aici cu steaua, există ceva ce voi vă doriți din tot sufletul să se întâmple. Există, cum să spun eu, această stare care, în ciuda faptului că sunteți stresați, în ciuda faptului că poate pe sistem nervos sunteți destul de epuizați cu acest 9 de spade, aveți și voi ca fiecare fricile voastre, îmi cer scuze, grijile voastre, vinovățiile voastre, neliniștile voastre. Nu vă pierde speranța, dar nici cumva, cum să spun eu, nu vă erijați, nu o scoateți la suprafață. O țineți în interiorul vostru. Și lucrul ăsta de multe ori vă poate bloca. Sau, chiar aș spune, aceste griji, aceste stări nervoase foarte agitate, această agitație mentală, tocmai se provină din lipsa faptului că, cum să spun eu, o perioadă destul de lungă parcă nu întrezăreai nimic bun. Că vine în viața voastră. E ca și cum ai fi zis că îți pierzi speranța și asta te poate bloca. Și asta poate să fie. Voi trebuie să lămuriți sau trebuie să înțelegeți că nu trebuie să vă lăsați doborâți sub nicio formă. Este, nu știu, o percep așa ca pe o energie atât de dură și atât de puternică. Dragilor, voi
Trebuie să înțelegeți că indiferent de ce pierdere aveți, fie ele materiale, fie ele sentimentale, indiferent de ce fel de pierdere vorbim, nu se vor termina aceste lucruri. Adică nu vor merge continuu. Am aici, de exemplu, o pierdere de bani, o pierdere de persoane, o stare de singurătate, e ca și cum ai duce totul singur, e ca și cum ai gândi exact ca în această imagine, în mii de cuțite care se înfig în voi. Zecele de spade este în această poziție, reprezintă o eliberare, să trageți o concluzie. Să trageți o concluzie și să renunțați în a mai gândi că în permanență lucrurile se vor menține așa. Trebuie să finalizați acest ciclu care a fost dureros, dar pentru a începe o nouă carte, să spunem așa, un nou început, chiar dacă ați trecut prin aceste situații dureroase, trebuie să vă eliberați, să trageți concluziile necesare pentru a putea merge înainte. Asta trebuie înțeles în această situație. Direcția către care se îndreaptă este una, de asemenea, în care odată ce lași aceste lucruri negative în urmă, vei putea fi atentă la ce ți se deschide înaintea ta, pentru că se deschide ceva și aici chiar aș vrea să spun un lucru. Mai verificați-vă dacă vă interesează, nu știu, vreun job sau dacă vă interesează un răspuns care pentru voi este important. Verificați-vă mail-urile, mai verificați cutia poștală, mai faceți o întrebare acolo unde voi așteptați un răspuns, pentru că vine ceva pozitiv, dragilor. Nu știu dacă Zodia Leu vă spune ceva, dar cu acest 4 de cupe, odată ce te cuprinde starea asta de lehamite și de nu mai pot și nu mă mai interesează ce se întâmplă în jurul meu, de fapt poți pierde oferte importante, mai ales în următoarea perioadă. Dar aici putem vorbi, cum am mai spus, este o lectură în care voi puteți adapta situației care este de interesul vostru. Poate să fie orice situație legată de orice domeniu, de muncă, de bani, de dragoste, de ce vreți voi. Luați aceste informații și adaptați-le la situațiile voastre. Pentru că, v-am mai spus, este ceva pozitiv care vă așteaptă, dar ridicați-vă capul, nu mai țineți capul ghiocel, ridicați-vă capul pentru că și interesați-vă, pentru că această speranță, acest pozitivism, acest optimism revine în viața voastră. Depinde foarte mult de voi și de cum vă ridicați de jos. Elementul surpriză vine adus de către arcanul major, justiția, care aduce o schimbare de direcție, o schimbare de un eveniment important, un moment cu impact puternic în care voi veți înțelege brusc ce trebuie să se termine și vă va ajuta să ieșiți din acest blocaj mental. Optul de spade este cartea, dacă mă întrebați pe mine, care mie nu-mi place în mod deosebit, dar ea, ca orice alt lucru, trebuie să existe. Este cartea care ne arată acest autoblocaj mental în care tu te limitezi, în care din cauza fricii, a lipsei de perspectivă sau din cauza unor situații în care voi vă simțiți blocați, vă impuneți singur niște restricții, niște limitări care sunt în mare parte mentale. Dar acest eveniment important, brusc, vă ajută să ieșiți din acest blocaj, să vedeți mult mai clar situația cu care voi vă confruntați.
Justiția, nu știu, zodia balanță, dacă vă spune ceva, vă va împinge către ceva nou. Este ceva predestinat, așa cum bine am văzut. Este ceva ce, chiar dacă voi veți încerca să vă opuneți, nu veți reuși, pentru că e foarte puțin controlabil acest eveniment. Justiția ne poate vorbi de, nu știu, să zicem, vine o anumită consecință, unor anumite fapte, să spunem, sau îți poate veni o notificare importantă, chiar legală, spune, sau îți dai seama, vei lua o decizie corectă, dură, dar corectă, care te poate ajuta, sau pur și simplu apare, nu știu, un anumit contract care trebuie semnat, în care trebuie să îți asumi o anumită responsabilitate la modul cel mai serios, sau poate apare o comunicare foarte deschisă vis-a-vis de anumite probleme și în felul acesta realizezi de fapt cam cum stau lucrurile și poți găsi cele mai bune soluții, sau pur și simplu o conjunctură, așa cum am mai spus, o conjunctură care, sau un eveniment cu un impact foarte puternic, care pe voi vă va ajuta să înțelegeți brusc această situație. E ca o limpezire a minții care va avea un impact pozitiv pentru voi. Acest vânt al schimbării bruște care vine în viața voastră. Haideți să vedem și ce mesaj inspirațional am pentru voi, dragilor, din Scorpion. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Scorpion. Este o lectură foarte Scorpion, dacă mă întrebați. Ia să vedem ce avem noi aici. Avem Gențiana, putere și vindecare. Pentru a lua ceea ce iubești, prima dată trebuie să ai răbdare cu ceea ce ai. A spus-o un necunoscut. Deci pentru a avea ceea ce iubești, prima dată trebuie să ai răbdare cu ceea ce deja ai. Să valorificați poate ceea ce aveți în acest moment, ceea ce pățiți în acest moment, să-l transformați, pentru că este tipic pentru Scorpion, este as, ca să spunem așa, în transformări, în schimbări radicale, să transformați ceea ce aveți în acest moment în viața voastră și să nu vă grăbiți, în sensul în care, nu știu, să aveți răbdare să vă vindecați de ceva, să nu vă grăbiți să treceți dintr-o stare în alta, fără ca mai întâi să o și procesați sau să schimbați ceva. Mai avem de asemenea devoțiune și vise împlinite. Se pare că viitorul aparține celor care cred în frumusețea propriilor vise. A spus-o Eleanor Roosevelt. Clar, viitorul cu siguranță aparține celor care cred în propriile lor vise și nu se lasă învinși. Da? Avem aceste vise aici, aceste dorințe care câteodată probabil că unii dintre voi credeți că sunt irealizabile. Acum trebuie să fim un pic și pragmatici, dar sunt dorințe care sfidează realitatea. Vorbim de dorințe care chiar se pot realiza. Și mai avem planta Gloxinia, care ne spune așa: iubire la prima vedere și un spirit mândru. Atunci când
te văd și simt iubire, iar tu îmi zâmbești pentru că tu știi. A spus-o William Shakespeare. Desigur, William Shakespeare are și el șaradele lui. Cred că aici vorbim de acele așteptări pe care le-ar putea avea unele persoane. E ca și cum te duce la cineva și te îndrăgostești pur și simplu sau simți că îți place, iar persoana respectivă știe acest lucru, că n-ai cum să-i refuzi ceva cuiva, n-ai cum să nu-l iubești pur și simplu. Este știu cum să mă exprim eu cât mai colocvial, așa, cât mai simplu posibil. E ca și cum ai o siguranță în momentul în care vezi un lucru sau o ființă, în cazul de față, știi că vrei, nu vrei, îți va place enorm. Iar celălalt știe, e conștient de acest lucru. Are siguranța că nu are cum să nu se întâmple asta. Nu știu, am senzația că mă complic, sper să nu. Și pentru că chiar nu vreau să las lucrurile așa, ultimul mesaj ar putea spune în felul următor, că uneori sentimentele nu au nevoie de cuvinte. Privirea, gesturile, felul în care poate doi oameni se comportă unul cu celălalt spun deja totul. Este acea situație în care o persoană își ascunde cu greu sentimentele, iar cumva cealaltă le observă și le înțelege fără să fie nevoie nici măcar de explicații. Așa că da, acum da, pot să zic că am încercat să explic cât mai coerent posibil. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu sper că v-a plăcut, sper că poate unii dintre voi ați rezonat și v-a fost de folos. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până la lecturile noastre săptămânale, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.